Fiecare moment al vieții tale este o invitație tăcută de a alege cine vei fi. Când închizi ochii în această seară și când te trezești mâine dimineață, stai în pragul posibilităților infinite. Ai fost învățat că viața este ceva ce ți se întâmplă, că circumstanțele sunt fixe, că lumea din afară dictează lumea din interior. Dar adevărul este exact opusul. Lumea din interior este singura cauză. Lumea din exterior este doar reflexia ei. Tu nu ești la mila vieții. Tu ești autorul vieții tale. Tu ești magnetul. Dacă îndrăznești să trăiești ca și cum ai fi un magnet pentru miracole, vei descoperi că forțele nevăzute ale creației se pliază pe presupunerea ta. Privește un magnet. El nu aleargă după metal. Nu imploră, nu forțează, nu se străduiește. Prin simplul fapt că este, atrage. Se odihnește în natura lui, iar în această odihnă, invizibilul devine vizibil. Tu ești acel magnet. Starea ta de conștiință este câmpul invizibil care îți modelează lumea. Dacă presupui că ești binecuvântat, dacă presupui că viața îți oferă darurile ei, dacă presupui că trăiești zilnic în mijlocul miracolelor, atunci viața nu poate face altceva decât să-ți confirme această presupunere. Nu consulta aparențele. Mintea va întreba: cum pot acționa ca și cum, când realitatea mi arată contrariul? Cum să cred în abundență când văd lipsă? Cum să simt bucurie când sunt înconjurat de tristețe? Cum să declar vindecare când încă există durere? Secretul este acesta: nu consulta aparențele. Aparențele sunt umbrele credințelor tale de ieri. Nu sunt adevărul, sunt doar ecoul. Adevărul este presupunerea ta prezentă. Când acționezi ca și cum, nu te amăgești, te eliberezi. Starea rugăciunii împlinite. Întreabă-te acum: dacă aș ști cu certitudine că sunt un magnet pentru miracole, cum m-aș ridica din pat dimineața? Cu pași grei sau cu ușurință? Cu plângeri sau cu recunoștință? Cu frică sau cu uimire? A acționa ca și cum înseamnă să locuiești în starea rugăciunii deja împlinite, să îmbraci haina dorinței tale până când devine naturală. Magnetul nu obosește, nu măsoară timpul, nu spune am atras destul. El rămâne ceea ce este. La fel și tu, rămâi fidel stării alese. Invizibilul precede întotdeauna vizibilul. Rădăcina crește înainte ca floarea să apară. Nu aștepți miracolele, le atragi. Nu ești în așteptare. Tu ești sursa atracției. În momentul în care îndrăznești să presupui, miracolul pornește deja spre tine. Nu confunda a acționa ca și cum cu a pretinde. A pretinde spune, mi-aș dori să fie adevărat. A acționa ca și cum spune, este deja adevărat în mine. Când trăiești din această stare, devii profeția vie a propriei împliniri. Alege miracolul. Întreabă-te acum, ce miracol dorești să întruchipezi? Libertate? Abundență? Iubire? Vindecare? Nu-l lăsa la distanță, adu-l în prezent. Simte-l, dă-i greutate, culoare, emoție. Dacă în această seară adormi cu sentimentul că miracolul tău este deja real, ai plantat sămânța. Nu te îndoi de sămânță. Udo cu credință. Trăiește din starea finală. Mâine, mergi ca unul favorizat, vorbește ca unul ales, zâmbește ca unul binecuvântat. Chiar dacă lumea nu reflectă încă această stare, persistă. Lumea nu are de ales. Va ceda stării dominante pe care o porți. Credința nu este așteptare, este asumare. Nu speri, știi? Nu manifesti lucruri. Manifesti stări. Lucrurile vin singure către starea pe care o ocupi. Dacă ocupi starea bucuriei, apar motive de bucurie. Dacă ocupi starea abundenței, abundența te găsește. Dacă ocupi starea sănătății, sănătatea se exprimă. Nu mai alerga după rezultate. Intră în stare. Fii magnetul. Protejează-ți imaginația. Nu repeta eșecul. Nu hrăni frica. Îmbracă-te zilnic în sentimentul dorinței împlinite. Imaginația ta este atelierul creației. Ce accepți ca adevărat în interior, atragi în exterior. Încheiere. Alege acum, nu mâine. Acum. Trăiește ca și cum miracolul este deja aici. Pentru că nu aștepți miracolele. Tu ești miracolul. Totul este posibil pentru cel care îndrăznește să creadă.